Salut! Eu sunt Radu și bine te-am regăsit la un nou episod al seriei Sesiuni de Anatomie, susținută de Biomap. În episodul de astăzi vom discuta despre artera subclavie. În prima parte a acestui episod vom vorbi despre originea arterei subclavii. Artera subclavie dreaptă își are originea la nivelul trunchiului brachiocefalic drept, în timp ce artera subclavie stângă își are originea în mediastin la nivelul arcului aortic. Artera subclavie are 3 segmente în funcție de raporturile pe care aceasta le stabilește cu mușchii scaleni. Un segment prescalenic medial de mușchii scaleni, un segment intrascalenic și un segment postscalenic lateral de mușchii scaleni. În continuare vom discuta despre raporturile pe care artera subclavie le stabilește la nivelul segmentului prescalenic. Anterior de artera subclavie la nivelul segmentului prescalenic se vor identifica 3 planuri. Cel mai superficial plan este planul osteomuscular, reprezentat de articulația sternoclaviculară, partea medială a claviculei și, în ultimul rând, mușchii sternotiroidieni și cei doi mușchi sternocleidomastoidieni. Al doilea plan anterior de artera subclavie, segmentul prescalenic, este reprezentat de planul venos și anume de vena subclavie. Vena subclavie se unește posterior de claviculă cu vena jugulară internă, formând astfel trunchiul brachiocefalic. Al treilea plan anterior este reprezentat de planul nervos, ce are medial nervul vag, intermediar sistemul nervos simpatic și lateral nervul frenic. La nivelul arterei subclavie dreaptă, imediat inferior de aceasta, cam la acest nivel, nervul vag dă nervul laringeu recurent. Inferior, artera vertebrală are raport cu domul pleural al celor doi plămâni drept și stâng, în timp ce superior se desprinde artera vertebrală. În continuare, vom discuta despre raporturile pe care artera subclavie le stabilește la nivelul segmentului său intrascalenic. Segmentul intrascalenic al arterei subclavii este delimitat, bineînțeles, de cei doi mușchi scaleni, scalen anterior situat anterior de arteră și scalen mijlociu situat posterior. Raporturile anterioare sunt cu mușchiul scalen anterior, iar prin intermediul său cu nervul frenic și cu vena subclavie, în timp ce posterior de arteră se găsește mușchiul scalen mijlociu. Inferior de artera subclavie la nivelul său intrascalenic se găsește prima coastă, mai corect spus prima pereche de coaste, la nivelul căreia lasă șanțul arterei subclavii, iar superior și posterior se găsesc trunchiurile plexului brachial. În continuare, vom discuta despre raporturile pe care artera subclavie le stabilește la nivelul segmentului său postscalenic, și anume, anterior se găsește vena subclavie și vena jugulară externă, inferior de ea se găsește prima pereche de coaste, iar superior se găsesc trunchiurile plexului brachial. Artera subclavie dă următoarele ramuri: artera vertebrală, artera toracică internă, trunchiul tireocervical și trunchiul costocervical, pe care le vom explica în episoadele următoare. Bun, dragilor, aceasta a fost artera subclavie. Eu sunt Radu și mă găsiți pe Facebook și Insta la Radu Poajgă. Episodul de astăzi a fost realizat cu ajutorul platformei Biomap, iar dacă ți-a plăcut și ție, încearcă site-ul folosind linkul din descriere. Până data viitoare, îți doresc mult succes la învățat!